Noi astăzi am avut 5 vinuri în total, 2 albe, Viorica de la Cricova, Fitească Regală de la Carpe Diem, 2 rozeuri, unul de Postavan, unul de vinuri de Comrat și Ice Wine de la Castel Nemi. Vinurile albe de obicei se consumă mai rapid decât cele roșii, ele se consumă la o temperatură mai joasă, ceea ce este mai compatibil cu canicula. Ele nu sunt baricate, deci au un gust așa mai ușurel, mai plăcut. Ele sunt într-o diversitate destul de mare în Republica Moldova inclusiv. Toate vinurile au consumatorul său. Vinurile de azi, în general, mi-au plăcut, unele mai mult, unele mai puțin, dar în general au fost bune. Și mi-a plăcut că vinurile cele mai scumpe nu au avut aprecierea cea mai bună și vinurile mai ieftine au fost mai apreciate de public. Asta înseamnă că nu întotdeauna scump este bun și nu întotdeauna ieftin este rău. Fii și tu amic al vinului, urmărește campania Wine Friendly.